Pentru mine acest gături reprezintă pace și armonie de clasă. Pentru mine acest gături reprezintă unirea în clasă. Pentru mine fericire. Fericirea, adevărat, familia. Pentru mine acest gături reprezintă dragoste clasei noastre pe care doamna dirigintă ne oferă zi de zi. Dizabilitatea nu este un obstacol pentru acces la educație. Copiilor cu nevoi speciale le este garantat accesul liber și egal la sistemul educațional de toate nivelele: preșcolar, școlar, profesional tehnic și învățământ superior. Scaunul rulant nu este un impediment. Fiecare are dreptul la educație și are dreptul să se simtă integrat într-un colectiv cald și prietenos. Educația inclusivă este una din principalele priorități ale statului în domeniul educației, dar pentru asigurarea acesteia e necesară schimbarea și ajustarea continuă a procesului educațional, care să răspundă nevoilor individuale ale fiecăruia. Fiecare copil este o individualitate, este o personalitate care trebuie de apreciat la cel mai înalt nivel. Fiecare și are dreptul la joacă, învățătură, la prietenie. Dizabilitatea nu poate fi folosită drept justificare pentru segregarea copiilor cu dizabilități în instituții speciale. Pentru mine este foarte binevenită integrarea în societate. În școala în care am învățat erau doar copii cu dizabilitate de auz și nu simțeam că mă dezvolt. Rămâneam la același nivel, dar aici progresez și recomand colegilor să vină în astfel de colective să învețe. Fără profesie nu ne putem dezvolta. Legislația Republicii Moldova prevede și unele stimulente pentru a promova accesul persoanelor cu dizabilități la educație în cadrul instituțiilor de învățământ profesional tehnic și superior, și anume rezervarea a 15% din locurile cu finanțare bugetară pentru abiturienții cu dizabilități și acordarea de burse sociale și de merit pentru studenții cu dizabilități severe și accentuate în cadrul învățământului profesional tehnic și învățământului superior. Egalitatea constă în faptul că nu este discriminată persoana cu dizabilități față de o persoană cu abilități depline. Că poți să vezi foarte bine și să nu vezi sens în viață, poți să nu vezi. Să ai un sens, tinzi spre un anumit scop. Pentru a asigura persoanelor cu dizabilități dreptul la educație, instituțiile de învățământ trebuie să îndeplinească câteva cerințe: să aibă condiții fizice de acces în clădire și în încăperi, să ajusteze programul de învățământ la nevoile individuale ale fiecărei persoane, să asigure dotarea cu echipament și materiale didactice necesare pentru susținerea și favorizarea educației inclusive a persoanelor cu dizabilități, să angajeze profesioniști în domeniul instruirii persoanelor cu dizabilități care vor oferi sprijinul necesar în procesul de învățare. Sunt cadru didactic de sprijin și mă ocup cu elei, facem diferite jocuri, facem diferite obiecte. Trebuie să-i explici mai îndelungat ca să înțeleagă. Ei nu prea înțeleg așa rapid cum înțeleg ceilalți. Așadar, educația inclusivă înseamnă abordarea fiecărui caz drept o situație unică, particulară, ce constă în luarea măsurilor adecvate pentru a satisface cerințele educaționale speciale ale fiecăruia. Cred ferm că persoanele cu dizabilități trebuie să fie integrate în activitatea de zi cu zi a societății, pentru că au foarte multe de oferit. Doar trebuie să le se ofere șansa asta. În cazul în care ți s-a încălcat dreptul la educație, scrie o plângere la Direcția Raională sau Municipală de Învățământ și, după caz, la Ministerul Educației și Cercetării. Dacă dreptul tău la educație a fost încălcat pe motiv de dizabilitate, sesizează Consiliul pentru Prevenirea și Eliminarea Discriminării și Asigurarea Egalității. Pentru a beneficia de asistență juridică gratuită în legătură cu exercitarea dreptului la educație, adresează-te la Centrul pentru Drepturile Persoanelor cu Dizabilități.